Preiubiți frați și surori în Hristos, this is Brother Frank speaking to you from the International Mission Center. vă vorbește fratele Frank de la Centrul Internațional de Misiune din Krefeld, Germania. Very, very special because the Lord has done Vă salutăm într-un mod deosebit pentru că Domnul a făcut lucruri mari în ultimele câteva zile. Am avut adunări și oamenii au venit de pretutindeni, până și din Statele Unite, din Canada, din Africa de Sud, din Africa Centrală, de pretutindeni din Europa. Unii călătorind 1600 de kilometri cu mașina ca să fie alături de noi în timpul serviciilor divine. Iar Domnul Dumnezeu, ca întotdeauna, și-a confirmat cuvântul și a binecuvântat adunarea. Noi ne adunăm întotdeauna știind că Domnul își ține toate promisiunile. Ca de obicei, subiectul principal a fost revenirea lui Hristos, pregătirea noastră, chemarea afară și pregătirea pentru a ne întâlni cu Domnul. Apoi, de asemenea, s-a pus accentul pe promisiunile lui Dumnezeu. Dumnezeu mai întâi promite, apoi împlinește ce a promis atunci când vine timpul. Vă puteți gândi la Avram, când Domnul i-a promis că se va naște Isaac. De 3 ori a zis Domnul, la anul, pe vremea aceasta, soția ta va avea un fiu. În Geneza 17 și 18. Preiubiți frați și surori, pentru mine este un lucru foarte prețios. Și anume, faptul că ceea ce credem noi trebuie să fie promis în cuvântul lui Dumnezeu. Dacă noi credem ceva cu privire la care nu putem pune degetul pe un verset din Biblie, atunci credem ceva ce n-a promis Dumnezeu. Trebuie să ne putem pune degetul pe un verset și capitol și să spunem, aici este scris. Vă dau câteva exemple. În Vechiul Testament, Dumnezeu a promis că își va conduce poporul în țara promisă, iar când a sosit timpul, s-a împlinit fiecare promisiune făcută de Dumnezeu Israelului. O puteți citi în Vechiul Testament. Preiubiți frați și surori, Noul Testament a început cu împlinirea promisiunii. Isaia 40, versetul 3. Un glas strigă în pustie. Vă puteți pune degetul pe versetul acela și apoi să citiți în Matei, Marcu, Luca, să vedeți cum s-a împlinit promisiunea. Același lucru este valabil în cazul Domnului și Mântuitorului nostru. Pretutindeni în Vechiul Testament au fost făcute promisiuni. Până la Isaia, capitolul 7, versetul 14, Fecioara va rămâne însărcinată. Era o promisiune. Vă puteați pune degetul pe capitolul și versetul din Vechiul Testament. Iar acum vă puteți pune degetul
pe versetul, pe capitolul din Noul Testament și să spuneți, iată împlinirea. În același fel, există promisiunea pentru timpul nostru. Domnul Dumnezeu însuși a spus în Maleahi 4, eu vă voi trimite, eu, Domnul Dumnezeu, eu vă voi trimite pe profetul Ilie înainte de a veni ziua Domnului, ziua aceea mare și înfricoșată. El va întoarce inima, nu capetele. El va întoarce inimile copiilor lui Dumnezeu la credința părinților, la aceeași credință care a fost la început. Și ne putem pune degetul pe împlinirea acelei promisiuni. Cât sunt de recunoscător să spun ca martor, ochii mei au văzut împlinirea acelei promisiuni. Cât sunt de recunoscător să mărturisesc că din 1955 până în 1965, în toți cei 10 ani, am fost martor al împlinirii acelei promisiuni. Cât de recunoscător pot fi că l-am cunoscut pe fratele William Branham personal. Nu am fost doar în adunările lui, ci am fost în aceeași mașină cu el, am mâncat la aceeași masă cu el. Eu sunt martor că promisiunea din Vechiul Testament s-a împlinit în timpul meu, în timpul nostru. Preiubiți frați, de ce accentuez eu cuvântul promisiune? Dacă noi credem fiecare promisiune, atunci suntem copii ai promisiunii și o vom vedea împlinită și pe ultima. Apoi, de asemenea, puteți înțelege ce a fost spus profetului promis de Dumnezeu pentru timpul acesta de către glasul extraordinar pe 11 iunie 1933, în jurul orelor 14. Așa cum a fost trimis Ioan Botezătorul ca să premeargă întâia venire a lui Hristos, tu ești trimis cu mesajul care va premerge a doua venire a lui Hristos. Vedeți voi cât de exact a vorbit Domnul aceste cuvinte? Mesajul dat ție va fi premergătorul celei de-a doua venire a lui Hristos. Cât de exact este Dumnezeu! Așadar, Domnul și-a luat mesagerul, dar mesajul ne-a rămas. Și numai după ce mesagerul a fost luat ca să fie cu Domnul, acel cuvânt promis al lui Dumnezeu ajunge la marginile pământului. Dacă privesc numai la ultimele câteva luni în care noi am ajuns la națiuni întregi și la milioane de oameni cu adevăratul cuvânt al lui Dumnezeu, cu mesajul acestui ceas, fie în Indonezia, în Dubai, în Golful Persic și Pakistan, oriunde a fost, Domnul a deschis ușile și, de asemenea, ne-a dăruit privilegiul de a ajunge la milioane de oameni prin intermediul televiziunii. Chiar și ultima călătorie în Moldova, unde Dumnezeu a deschis ușile și noi am avut prioritatea să vorbim întregii națiuni prin televiziune.
Acesta este timpul lui Dumnezeu pentru ca poporul lui Dumnezeu să audă ultimul mesaj promis înainte ca Domnul să revină. Frați și surori, fecioarele înțelepte vor crede numai promisiunile din cuvântul lui Dumnezeu. Cele nechibzuite vor crede orice. Cele nechibzuite s-ar putea să creadă că Domnul a venit deja. Cele nechibzuite s-ar putea să creadă că scaunul Harului este deja scaun de judecată. Cele nechibzuite s-ar putea să creadă că profetul se va întoarce. Cele nechibzuite s-ar putea să creadă că va avea loc o slujbă într-un cort. Cele nechibzuite s-ar putea să creadă orice. Dar cele nechibzuite nu-și pot pune degetul pe versetul respectiv din Scriptură. Și aceasta este problema. Aceasta este problema din care vin toate neînțelegerile. Pentru că voi nu vă întoarceți la cuvântul lui Dumnezeu. Și de aceea sunteți condamnați să credeți minciunile pe care voi înși vă le-ați fabricat. William Branham a fost un adevărat slujitor al lui Dumnezeu, un profet promis cu o slujbă infailibilă pe care am văzut-o cu ochii mei. Înaintea ochilor mei s-a repetat aceeași slujbă pe care a avut-o Domnul nostru când a umblat pe pământ. Nu doar o zi, ci în toate adunările din Germania, din America, mai ales în Dallas, în Texas. Prieteni, ce să spun? Inima îmi este frântă din cauza că lucrurile spuse de fratele Branham sunt scoase din context. Și unul merge într-o direcție cu interpretarea lui, iar altul în altă direcție cu interpretarea lui. Până acolo au ajuns încât pretind că sunt 7 sau chiar 9 versiuni despre cele 7 tunete. Dați-mi voie să vă spun, puteți să vă puneți degetul pe vreun verset, pe vreun capitol din Biblie, ca să știu și eu unde este scris ce predicați voi? Uitați-o. Dacă nu se găsește în cuvântul lui Dumnezeu, voi aveți o neînțelegere, îi duceți pe oameni în rătăcire, mintea voastră e confuză. În cuvântul lui Dumnezeu nu este nicio confuzie. În mesajul acestui ceas nu este nicio confuzie. Dacă Duhul Sfânt este peste voi, voi înțelegeți toate lucrurile corect. De aceea, trebuie să subliniez 2 Corinteni, capitolul 1, versetele 20 și 21. Toate promisiunile lui Dumnezeu sunt da și amin prin Hristos, prin noi. Fiecare cuvânt al lui Dumnezeu este adevărat, însă trebuie să vină din gura lui Dumnezeu. Cuvântul lui Dumnezeu nu este ceea ce spuneți voi. Cuvântul lui Dumnezeu este ceea ce spune Dumnezeu însuși. Trebuie să deschideți Scripturile, cum spuneam la început, despre promisiunile din Vechiul Testament. Vă puteți pune degetul în Noul Testament și să spuneți, ca Apostolul Petru, în ziua Cincizecimii, promisiunea aceasta este pentru voi, pentru copiii voștri și pentru toți cei ce sunt departe acum, în oricât de mare număr îi va chema Domnul Dumnezeul nostru. Cum a spus Domnul nostru, așteptați în Ierusalim până veți primi promisiunea Tatălui. Promisiune, promisiune, promisiune.
Și apoi vă puteți pune degetul de fiecare dată. Promisiunea s-a împlinit. Preiubiți frați și surori, venirea Domnului este atât de aproape. V-aș putea împărtăși ce se întâmplă în Israel, în țările din jurul Israelului, în ceea ce se numește Palestina. V-aș putea împărtăși multe lucruri care ne arată că revenirea promisă a Domnului nostru este foarte, foarte aproape. Și Domnul nostru a promis în Ioan 14, eu mă duc să vă pregătesc un loc. Apoi mă voi întoarce și vă voi lua cu mine, ca acolo unde sunt eu să fiți și voi. El nu vine ca să fie cu noi pe pământ. Noi îl întâlnim în văzduh. Asta spune cuvântul. Eu îmi pot pune degetul pe 1 Tesaloniceni, capitolul 4, de la versetul 15 la 17. Eu îmi pot pune degetul pe cuvântul care spune ca să întâmpinăm pe Domnul în văzduh și astfel vom fi totdeauna cu Domnul. Acum El este cu noi în Duhul de 2000 de ani, dar atunci El va veni în chip trupesc, iar noi vom fi schimbați și împreună vom fi răpiți ca să-L întâlnim pe Domnul și să fim cu El. Preiubiți frați și surori, inima îmi este împovărată pentru copiii lui Dumnezeu, pentru toți aceia care cred fiecare promisiune. Și vă rog, asigurați-vă că nu folosiți într-un mod greșit numele lui William Branham, profetul lui Dumnezeu, confirmat de mii de ori în slujba lui. Vă rog să aveți grijă. Nu trageți numele lui William Branham în învățăturile voastre și în ceea ce spuneți voi. Cuvântul lui Dumnezeu să fie autoritatea voastră finală. Și atunci vom vorbi toți aceeași limbă, vom confirma și vom vedea că Dumnezeu este numai în cuvântul Său. Binecuvântările atotputernicului Dumnezeu să fie peste voi, este rugăciunea mea în numele sfânt al lui Isus. Amin.